Andrei l-a întrebat. Bună seara! Sunteți bine? Bătrânul s-a întors încet. Fața lui părea desprinsă dintr-o altă epocă. Riduri adânci, dar ochii nu aveau lumină, ci doar un întuneric adânc și gol. Fără să spună un cuvânt, i-a întins o hârtie veche, mototolită. Scrisul era tremurat. Nu privi înapoi! Confuz și neliniștit, Andrei a vrut să întrebe ce înseamnă, dar bătrânul dispăruse. Pur și simplu nu mai era acolo. Cu inima bătând să-i spargă pieptul, Andrei a început să meargă repede înapoi pe potecă, dar pe măsură ce se apropia de marginea pădurii, a simțit o greutate ciudată în aer, ca și cum cineva îl urmărea. La fiecare pas, zgomote slabe, crengi care se rupeau, pași ușori, păreau să vină din spatele lui. Nu a mai rezistat. La un moment dat s-a oprit și s-a întors. Dimineața, localnicii l-au găsit pe Andrei aproape de marginea pădurii. Era viu, dar incapabil să vorbească.